eu sunt Daria și aici sunt cu Stella. Hello! Astăzi vom face nu Ștefan miel. Stai mă, că eu nici nu mi-am prins camera acum. Imediat, revenim. Prima oară, dragilor, avem această chestie. Filmăm pe ambele canale. Apropo. Va fi puțin ciudat, nu contează. Scriu Și acesta e fanul meu. Scriu canalele Deschidem. în descriere. Da. Videoclipul în descriere. Da. Deschidem astea, le aranjăm și după continuăm. Pentru astăzi. Ok, dragilor, am revenit. Și am primit scoci, washi tape cu vulpi. O chestie să-i pun lui Daria pe cap. Pește. Pește. Stați așa. Ia. Nu. Nu! Dar țintă. Dar uite-te și tu cum a picat! Mi-a dat la țintă. Nu! Hai, pește. Peștele ăsta e prost, nu vreau să stai pe capul Păi Dariei. gele! Niște... Și că la mine gele! Niște mini ochelari. Ia uite mă, că nici la tine nu se focalizează. Ei, nu mereu. Gata. I-am pus lui Daria. Niște chestii. Un colac. Și un gel să-l storc pe Daria. Nu vă arăt ce am dat lui Stella din cauza că veți vedea pe cameră. Și am primit scrunchie-ul cu Hufflepuff. Oh, yes. Cam atât a fost pentru episodul de azi. Nu uitați să dați un like, share și un subscribe. Și canalele vor fi în descriere. Nu canalele, ci videoclipul. Da. Că videoclipul e de la canal. Am primit și o pungă gratis. Am fost Daria. Bye!